Traversăm în acest moment o oră și jumătate. O oră și jumătate de când așteptăm să urcăm cu acest cable car la Marele Zid. Ok. Există și o gondolă și la întoarcere există și un tobogan. Pentru că altfel ar trebui să urcăm foarte mult și este foarte cald. Nu mi-e lene să urc. Chiar îmi place. Doar că pe căldura asta este infernal. Da, știu că nu este momentul perfect să vii în China în august, dar dacă tot vii în august, ce tare sunt ăștia care coboară pe tobogan. Văd și un ambuteiaj aici. Dacă totuși vii în august în China, vină la Marele Zid duminica, ci că ar fi mai puțin aglomerat sau în timpul săptămânii, evite zilele de sâmbătă și aici sunt concedii. Și sunt foarte mulți oameni care vin evident la Marele Zid, mai ales chinezi. Sunt foarte puțini străini, am văzut destui, dar aproape deloc români. Puțini dintre noștri au descoperit cât de ușor se poate veni acum, cu siguranță se vor înmulți. Așa că, dacă vezi bucata asta, iată câteva ponturi despre cum poți să faci să ajungi aici, la Marele Zid și nu numai, în China. Dar înainte de asta, hai să ne bucurăm un pic de peisajul ăsta absolut spectaculos. Trecem printr-o pădure de conifere, suntem pe această gondolă care ar trebui să ne ducă în 6 minute până sus, pe Marele Zid. Care, o să zic imediat dacă se vede sau nu din satelit. Ia ghici, se vede sau nu se vede din satelit Marele Zid chinezesc? Hello, hello! Și acum, dacă tot testăm camera asta, hai să o întindem bine de tot.三、信息注意安全，听从工作人员的指挥。四、进入站台后不要拥挤，按顺序上车。五、身高低于1.3米的儿童应在成人人陪护的场所。六、乘坐者必须要自然前进。Și deja de aici începe să se vadă Marele Zid acolo sus frumos. Iar aici este topoganul pe care am de gând să cobor. Lorena are emoții în legătură cu ideea asta a mea și a Arianei, dar o să vedem. Cel mai probabil o să și facem. Însă e destul de încins metalul. Pentru că, încă o dată, este destul de cald, dar aici parcă e ceva mai răcoare decât în oraș. Peisajul este într-adevăr minunat. Absolut fascinant. Foarte multă vegetație de jur împrejur. Unul dintre puține locuri unde am fost în China, unde poți să vezi atât de multă natură, fără prea multă construcție umană. Și e fain. Chiar mi-aș plăcut să fac un hike pe aici. Ar trebui probabil să revin într-un anotimp un pic mai prietenos cu drumeția, pentru că e o destinație interesantă. Până la Marele Zid de aici am venit de departe, dar dacă stai să cauți un pic, zidul este mai lung decât distanța până la zid de la noi de acasă. Până ajungi din România la Marele Zid chinezesc, faci mult mai puțin kilometri decât distanța lui totală. Are peste 21.000 de kilometri. Evident, nu tot arată așa de bine ca Marele Zid de aici, dar e lung, e mare și se muncește la el neîntrerupt. Pe parcursul istoriei, în ultimii 600 plus de ani, aproape 700 de când se tot lucrează la zidul ăsta, au muncit milioane de oameni și se estimează că ar fi murit sute de mii, peste 1 milion de oameni, întreținând această fortificație, acest zid fascinant care să protejeze imperiul de invadatori. Este o destinație turistică acum, este o moștenire culturală a poporului chinez și eu sunt de aici să mă bucur de ea, pentru că
am venit să văd zidul. La fel cum am fost să văd și orașul interzis. Și acum, până ajungem la zid, nu am nevoie de mai mult de 20 secunde să zic despre orașul interzis. Ia-ți biletele cu o săptămână înainte sau dacă nu le iau cu o săptămână înainte, îți faci curaj, intri pe la Dong Huamen, te duci la Visitor Center, îl rogi pe băiatul de acolo foarte frumos să-ți dea bilete pentru ziua respectivă și ai șanse mari să-ți dea în ziua respectivă. După care intri în curte, traversezi de la un capăt la altul și o să vezi o curte absolut simetrică cu foarte multe curți și foarte multe clădiri în care nu poți să intri. Arată mult mai bine în poze și în filmulețele de pe YouTube decât în realitate, dar este o bifă de bucket list? Este. Și uite că am ajuns. Hai să vedem. Hai să vedem marele zid. N-a făcut și poză. Ok. Go, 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 go. No drone zone. Și aici deja și arată valoarea camerei. Am văzut chestia asta peste tot. Mai ales în regiunea Beijing. Este interzisă folosirea dronelor, mai ales în apropierea obiectivelor turistice de felul ăsta. Tocmai de aceea, o cameră 360, cum este asta nouă-nouță pe care o testez astăzi, este perfectă pentru așa ceva, pentru că pot să fac cu ea nu doar filmare 360 și vlogging, chiar și fără lavalier. Apropo, în momentul ăsta sunt tare curios cât de bine se aude sunetul. O să vă dau mai aici o bucată, un sample real de sunet de aici din aglomerație, după care o să-l trecem și printr-un sistem de modificare cu impi de inteligență artificială. Dar această cameră, pe care o vedeți că o folosesc așa, poate fi la nevoie și un pic de dronă. Și de un pic de dronă cred că o să am nevoie aici, la Marele Zid. Deci nu vreau să cred că asta e coada la întoarcere, pentru că am stat o oră jumate doar să urc. Lore, ai coada la coborâre? Eu nu cred asta. A, la telescaun. Ok. Manu, este intrarea la cableway. Ok. Și am ajuns. Și să ridicăm drona. Am ridicat drona. Foarte ciudate treptele astea. Suntem la punctul 5 aici. Oare mergem bine? Din categoria ponturi de călătorie, chinezii nu prea vorbesc alte limbi. Nu că nu vorbesc română, dar nu vorbesc nici engleză. Noroc cu aplicațiile de traducere. M-am descurcat foarte bine, apropo, cu aplicații de traducere de pe iPhone în vacanța asta, care permite să descarci local engleza și cu chineza, ca să poți să vorbești cu oameni. Și dacă tot am stat tibul ăsta, uite tu ce vedere frumoasă. Uite-te la asta. Hai să vedem cum se descurcă și la un pic de întuneric. Camera asta nouă, cu un senzor mai mare, cu filmare 8K în 360. Am intrat în Marele Zid. Deci există și o bucată în zid, nu doar pe zid. Și ia să ne folosim iarăși încă o dată de chestia asta. Asta e un efect tare. Ia să vedem ce mai găsim pe aici. Cum îi zice aici? Mutianiu. Mutianiu. Așa, Mutianiu. Pro tip, dacă vii în China, vrei să ajungi la Marele Zid, cea mai frumoasă bucată din Marele Zid este aici la Mutianiu. Nu știu cum se zice exact, dar uite cam așa se scrie pe ecran. Oricum, dacă dai Mutianiu pe orice fel de AI sau motor de căutare, o să găsești rezultatul despre această bucată, care este într-adevăr cea mai frumoasă, într-un cadru natural foarte fain și este cea mai bine păstrată și reparată. Și aici, dacă ai un pic de chef de travel, hai să-ți arunc câteva informații dacă te ajută la ceva. Suntem aproape de culmea acestui munte, care trebuia să protejeze de invaziile triburilor invadatoare, manciurienii și altele. Pe vremea aia nu aveau atât de multe camere de supraveghere și boxe și emisătoare de semnal 5G și Wi-Fi, cum avem aici, dar zidul era cam așa și avea foarte multe chestii foarte avansate pentru vremurile respective, pentru că zidul ăsta era gândit să se poată să se meargă pe el la nevoie chiar și cu cai, să se poată urca și să se coboare destul de repede de pe zidul ăsta, astfel încât cei de acolo din vale să fie foarte bine protejați de cei care ar fi vrut să vină de dincolo.
de zid. Zidurile acestea nu erau gândite doar pur și simplu ca un zid. Erau gândite într-adevăr ca un mod de protecție care să nu poată fi escaladate, așa cum vezi aici, dar în același timp trebuia să se trăiască pe ele și să se poată mișca rapid soldații pe ele. Dar nevoie să poată să și lupte, de aceea au și aceste creneluri. Și dacă ți se pare interesant modul în care a fost construit, mie mi se pare de asemenea, pentru că am căutat un pic. Pe lângă materialele la care te-ai putea aștepta, cimentul a fost întărit, mortarul a fost întărit, cu ce crezi? Cu orez. Aparent, adăugarea de orez în mortar face, nu cred că ăsta este adezivul original, dar ar face mortarul mult mai rezistent. Cred că ceva în genul ăsta făceau și romanii cu ceva timp înainte, pentru că zidul nu este chiar așa vechi. N-are mai mult de 6-700 de ani, deci romanii își cam cântau prohodul când chinezii făceau zidul ăsta ca să se protejeze. Traseul este fezabil, chiar și de cei care vin în 4 labe. Există chiar și o bucată, apropo, gândită pentru cei care nu ești bărbat, dacă nu urci bucata asta din Marele Zid în 2 picioare, dacă nu în 4 labe. Asta mă fascinează la majoritatea atracțiilor turistice de pe aici. Aproape toate clădirile sunt închise. Spațiile expoziționale sunt cel mult niște foișoare, niște chestii deschise, dar arată spectaculos. Ia uite ce fain arată chestia asta. Este mai folosim încă o dată de prăjina asta pe care am cumpărat-o zilele trecute. Nu cred că aveau paratrăze pe vremea aia, dar aici a susținut aproape pe munte. Și aici vine o bucată care ar trebui să scoată un pic de stamina din noi. Dacă vi se pare interesantă vocea mea, este o vară foarte caniculară și aici în China, peste tot este aer condiționat și cred că am intrat un pic transpirat într-o mașină. Uite, aici este un punct de acces. Ce spuneam? Un punct de acces prin care se putea intra și se putea ieși ușor către zid. Nu știu dacă putea să urce un cal pe aici, dar cred că un cal antrenat și suficient de puternic ar fi putut să intre pe poarta aia și apoi să urce scările sau cel puțin să fie descărcată aici ceea ce era nevoie, nu știu, materiale, armament, lucruri de felul ăsta sau oameni, care apoi să vină apoi aici. Dacă vi se pare abruptă scara asta, este o alternativă mult mai prietenoasă la relieful din apropiere. Puțină lume știe de asemenea că da, China este o țară mare, dar este mai degrabă o țară mare din punct de vedere al populației. Ca suprafață efectiv locuită nu e chiar așa de mare. Mare parte din teritoriul țării este în zone destul de muntoase, destul de înalte și destul de greu de făcut agricultură sau de construit. Populația este concentrată mai ales așadar pe malul apei, al oceanului, pe lângă fluvii, în zonele unde oamenii pot trăi ca să aibă neapărat, evident, acces la apă. Apă și mâncare. Trebuie să-mi fac un selfie în 360 acolo sus. Hello, hi. May I take a photo with you? Of course. Okay, thank you. What's your name? My name is Yana. I'm George. Okay, welcome to China. Welcome to the Great Wall. Have a good time. 谢谢. Okay, bye bye. 再见. Bye bye. Bye bye. You tired? Is he tired already? He is tired. This is my Husband. Yeah. Okay, have a good time. Foarte prietenoși, evident, chinezii, însă, din nou, cred că o să scriu un editorial pe Substack mai detaliat despre toată povestea asta. Percepția mea despre chinezi este că nu sunt chiar așa stereotipici cum ne imaginăm noi din foarte multe puncte de vedere. 1. Nu sunt cei mai ospitalieri, dar nu sunt în niciun caz neospitalieri. Nu mi se par nici agresivi, nu mi se par lipsiți de respect, însă cu siguranță nu sunt atât de exagerat de prietenoși încât să se întindă preș în fața străinilor. Experiența lor din istorie le-a arătat ce s-a întâmplat în trecut când au făcut asta probabil și sunt celebre poveștile lor despre cum încearcă să-și recupereze onoarea după niște incidente istorice.
Deci mie mi-e frică că trebuie să mă întorc pe jos până acolo. Chestia asta are 21 de mii de kilometri și eu nu cred că o să termin unul. Dar asta e bucata frumoasă. O să pot să bifez și să zic că am venit până aici. Încă două vorbe despre chinezi. Toți cei care am stat eu de vorbă sunt foarte de treabă. Dar chiar îți trebuie o metodă de a comunica cu ei. Și Apple Maps funcționează bine aici. iPhone-ul este surprinzător de bun în China. Iar aplicația asta Translate de pe iPhone este foarte ok. Eu am descărcat limbile locale și which is the straight line to the cable car. Traduce destul de bine. Îmi dă varianta asta. Pot să-i dau chiar să o și audă. 那条是通往缆车的直路。 Acum am căștile puse și, spre exemplu, prin AirPods funcționează la fel și toate chestia asta funcționează fără internet, la nivel local pe device. 2026 și faptul că chinezii nu prea vorbesc engleză sau alte limbi, rezolvat de tehnologie făcută în China. Superbă vederea de aici! E frumos? E foarte frumos. Să mai ridicăm un pic drona. Ia uite un bărbat adevărat. Ce ziceam? Bărbați adevărat trebuie să urce scările astea. Strong, strong man. Yeah. Powerful. Yeah. Strong. Very good. You're welcome. Hai să ne continuăm aventura. Nu Stella Asia Express. Tot un fel de expres. Oh my god. Oh. Sorry. Yes, of course. OK， thank you，thank you。对，没事没事，大哥，你可以先进来，可以。哎，好的，谢谢。好，来，看那边，看那边。Nice photo. Very nice photo. Deci, aparent, acesta este locul perfect pentru poze. E bine, ei fac portrete, hai să încercăm altceva. Am găsit un pasaj secret. Apropo, foarte faine pozele, nu? Am găsit locul perfect de poze. Practic, partea de influencer a fost rezolvată. Dar am găsit un punct de observare. Să vedem cât de sus pot să ajung. Și cu un pic de curaj. Da. Sunt tare curios, unde se termină zidul? Glumesc, știm că nu se termină, nu? Dar vreau să mai văd câte ceva drăguț aici, dacă tot am venit. Și pentru bucata următoare o să trec pe modul, un alt mod de pe camerele astea care îmi place foarte mult, cel în care face autoframing. În momentul ăsta nu mai am nicio treabă, trebuie doar să țin de băț și oriunde aș duce camera, ar trebui ca în editul final, ar trebui să am o încadratură bună. Ok, leg day, leg day. Sincer, cred că după vacanța asta o să mă întorc un pic mai obosit decât am plecat. Și un pic mai răcit, dar pentru priveliștea asta, cred că merită. Deci, practic, e ca și cum aș avea un gimbal în mână în momentul ăsta și nu mai trebuie să fac o chestie pe care editorii mei o cam detestă. Faptul că trebuie să facă tracking, care le ia foarte, foarte mult timp. Și nu trebuie decât să mă întorc. Și chiar dacă întorc camera, că în momentul ăsta o rotesc în mână, am rămas încadrat. Ce frumos se vede în spate zidul. Cred că pot să umblu un pic și la zoom. Da, ce tare! Dacă tot avem, acum putem să facem montaj, să facem filmarea într-un mod liniar. Trebuie să dau din nou dublu click pe mine. Și acum face tracking. Și acum sunt pe liniar. Ce înseamnă liniar? Și asta e o chestie pe care vă încurajez să o luați în serios, pentru că și noi am ajuns să o facem în ultima perioadă, tot mai des. Camerele acestea 360 sunt spectaculoase, pentru faptul că pot surprinde absolut totul și sunt chestii pe care eu, spre exemplu, acum nu le-am observat la filmare, dar o să pot să le scot apoi în montaj.
cum ar fi oamenii, spre exemplu, din spatele camerei, dacă aș fi în mod 360. Hello! 好，你坐着了吧，坐你姐姐后边。后面去点。 We meet again! You are Russia? No, No. Romania. Oh, I'm Ania. Oh, I am Romania. And you? I'm China. You China? Yes. Very good. Thank you. Thank you. 你好。你好，你好。 Așa, exact ce ziceam. Foarte prietenoși, foarte de treabă, dar prea puțin... nu sunt, să zicem, la fel de ospitalieri, cum am văzut, spre exemplu, mai degrabă în Thailanda. E o cultură destul de diferită. La tailandezi cred că e și o chestie spirituală, faptul că ca să-și facă ei karma, trebuie să aibă grijă de tine. Anyway, să revenim. Deci, cam așa se vede acest Instaframe 2.0, care practic în momentul acesta, în modul liniar de care vă ziceam, obține o imagine care simulează un gimbal, fără munca editorului de a face tracking după. Pentru că dacă aș avea o filmare 360 în momentul ăsta, ar fi destul de greu să export din ea, după aceea trebuie să iau frame cu frame sau cu aplicație. Și copiilor, apropo, sunt foarte gălăgioși și nimeni nu le spune nimic, ceea ce iară mi se pare foarte tare. Bravo lor! Excuse me! Cineva blochează intrarea. Și exact ce vă ziceam de copiilor, știu exact ce trebuie să facă în astfel de situații. Influencerii țărusoaice. Și acum iar sunt la întuneric. Și pe Instaframe. Cum vi se pare? Mie mi se pare că în sfârșit, după foarte mult timp de când îmi doresc așa ceva, avem o astfel de cameră care să poată să facă munca unui gimbal fără să ai neapărat nevoie de gimbal. Am impresia că m-am îndepărtat destul de mult. Dar am mai găsit un loc. Ce tare! De aici, cu puțin curaj, poți să te duci pe cărare. Din păcate, cu și mai puțin curaj, nu vă zic de ce miroase aici. Ce chestie! Acesta este un free frame stabilization, adică dacă îți tremură mâna, cum fac eu în momentul ăsta, o hâțâind de colo-colo, camera va stabiliza în continuare ca și cum ar fi pe un gimbal, dar acum o face free frame. Ce înseamnă asta? Că văd aici, am imagini și orizontală și verticală pe care pot să le export apoi foarte ușor în funcție de pentru ce platformă vreau să postez imaginile astea. Practic, dacă îți tremură mâna sau ești într-un vehicul în mișcare, mai ales o motocicletă sau altele, chestia asta iarăși poate fi un mod foarte, foarte, foarte folositor. Mă urc oare până la poza aia spectaculoasă, deși cred că am cel puțin una bună de thumbnail din călătoria asta. Asta e problema cu zidul ăsta, că te păcălește că mai un pic și ajungi la o destinație. Cred că o văd totuși. Cred că o văd totuși. Și ultima bucată, în doar 3 secunde, pe un pic de hyperlapse. De aici încolo, încât îmi dau seama, este bucata nedezvoltată, nereparată a zidului. Sunt tare curios cum se vede dincolo, dar până una alta, vederea încolo e spectacol. Pe aici nu se trece. Cred că am ajuns la capăt. Oare reușesc eu să văd ce e acolo sus? Acolo cred că era un fel de garnizoană. Asta e unul din momentele când mă felicit că am luat după mine nu doar camera asta, ci și stativul ăsta pe care vezi la mine în mână. Sunt din ce în ce mai accesibile și au și funcție de trepied. Foarte folositoare și pentru telefoane și pentru camere. Și dacă vezi că am ochelari de soare chiar și aici, îmi curg ochii, nu vreau să mă vedeți, sunt roșu, cred că. Eu am lăsat setarea Pure Video pe automat, dar așa este când o pornești pe manual. Cam așa arată imaginile de la interior și senzația aia pe care am avut-o la Luna Ultra când intram, am fost, spre exemplu, în cetățile Ponorului. Și acolo, deși eu vedeam negru în interior, totuși se vedea că era încă lumină.
Tehnologia aia, un pic de AI adusă la nivel de procesor, de hardware local, se regăsește și aici. Aici, în interiorul unde sunt eu, nu este nicio sursă de lumină în afară de crenelul ăla de acolo. Dar toate astea mai este ceva lumină naturală. Însă, din câte îmi dau seama, s-ar putea ca această cameră să fie noua campioană la 360 în zone cu lumină nu doar complicată, ci și foarte scăzută. Acum, noi ne așteptăm, spre exemplu, ca în zilele care urmează să apară ceva și de pe la competiții din ce am văzut eu. Dar, deocamdată, asta e cea mai bună cameră 360 pe care am pus-o în mâna până acum, fără exagerare. Și nu m-a plătit Insta360 să vă zic chestia asta. Cred că e momentul oportun aici, în vârful zidului chinezesc, la capătul zidului, să vă zic chestia asta. Insta360, doar mi-am promutat camera înainte de lansare și pentru asta le sunt recunoscător. Asta înseamnă să testezi hardware, device-uri înainte de lansare, sub NDA, cu non-disclosure. Dar acum pot să spun că imaginile de pe camera asta au fost inclusiv în testul cu Ferrari Amalfi Spider, pe care te încurajez să-l vezi dacă nu l-ai văzut deja. Deși acolo nu aveam ultima versiune de firmware și toate softurile, imaginile sunt foarte bune. Și acum o să mai trag câteva poze în 360, dar pentru testul meu cu această cameră nu puteam să găsesc un loc mai bun. Sunt în China în vacanță și urmează și un eveniment. Am încercat să fac 2 în 1 și cu asta 3 în 1. Am făcut și review la o cameră care se lansează peste câteva zile față de momentul în care o registrez eu. Câteva detalii apropo de chestia asta. Din punct de vedere design, aproape nimeni nu s-a prins că am în mână o cameră nelansată. Ea nu este încă pe piață nici aici în China, în momentul ăsta, la momentul la care eu filmez. Era să vă zic, să nu uitați să vă luați pălărie, să vă dați cu SPF, să vă luați apă, electroliți, să vă luați și rugăciunile la voi. Știu că din camera 360 treptele astea par nasoale, în realitate sunt mai nasoale. E una din rarele ocazii în care camera nu face cinste nenorocirii alea de acolo. Chestia este foarte abruptă, adică chiar scoate din tine și nu-i mai judec pe cei care au urcat astăzi cu telecabina sau cu telescaunul, cum am făcut și eu. Sau gondola. N-a fost cabina. Dar cred că ați înțeles ideea. În câteva cuvinte, totuși, după niște zile mai turistice prin China, sunt foarte multe chestii care trebuie bifate în viață. Trebuie să-ți pui așteptările 5%, 10% de desubt. Vei găsi chestii absolut spectaculoase aici. Dar vei găsi și chestii care vor scoate sângele, apa din tine, nervii și răbdarea. Și de multe ori vei vedea, cum zice Lorena, foarte multe pietre. Niște pietre foarte interesante. Dar sunt foarte, foarte multe pietre pe aici. Și după aceea, foarte multe bazaruri. Cineva vrea să-ți vândă mereu ceva. Nu sunt agresivi, însă la capitolul mâncare sau foarte bine. Chiar ai de unde alege, mai ales mâncarea asiatică, occidentală prea puțin. Hai după voi, nu stați! Știu că e greu acum, după bucata asta de zi, dar te-ai mai făcut ture grele pe munte. Bucata de perete. Bucata de perete. Cum ți-a părut bucata de perete? Perețica asta. Fizic? Da. Fizic e grea. Serios? Da, come on, hai, să fim serios. Hai să le arăt cum ești pe spate, dă un pic. Ok. Da? Bine, ești foarte cald. Da. Am să nu mă răsfăț. Uite, știu cum arată treptele astea, incredibil. Am mixed feelings cu blocul ăsta. Adică, la cât de turistic a devenit, își pierde puțin din farmec. Nu-mi place faptul că se acceptă mâncarea înăuntru și mulți se așează și mănâncă. Am văzut foarte multe de astea, ambalaje aruncate. Da. Și apoi mai sunt cozile astea. Ceea ce nu mi se pare ok pentru ceea ce reprezintă locul ăsta. Și acum, sincer, e mult prea turistic. Păi cine? De-aia suntem și noi aici. Și pot să înțeleg
nostru comercial. Ne băgăm? Excuse me. 排队，坐滑道需要排队1个多钟。Trebuie să o lăsăm mai încolo, că acum e foarte zgomotos aici. Și ăsta e momentul ăla când trebuie să te hotărăști. Dacă stai la o coadă de o oră și jumătate, după ce ai stat deja mai mult de jumătate de oră, cred că asta 45 de minute, și nu ne vom da pe tobogan, dar, slavă Domnului, există imagini pe YouTube despre tobogan. Așa că o să ne imaginăm mai degrabă decât să ne dăm data asta și o să coborâm cu telescaunul. Biletul de venire, apropo, biletul de acces la Marele Zid este valabil și pentru, nu doar pentru Zid, trebuie să ții unul și pentru autobuz. Autobuzul te duce până la telescaun, dar sunt bilete separate de la companii diferite. Și acum trebuie să dăm cu biletele. Yes. Și înainte să râdeți de pălăria mea, trebuie să vă zic că am negociat-o de la vreo 150, 170 sau cât era de yuan la 100. Știu că e scumpă și la 70 de lei, că am făcut conversie, dar e mai ieftină decât o instalație, pentru că deja sufăr din cauza căldurii. Mai mult decât urși, pe mine mă fascinează fascinația oamenilor pentru urși și panda, pentru că ăștia, chiar și atunci când se hârjonesc în slow motion. Încă o dată, îmi plac foarte tare urșii ăștia, dar încă o dată, uite-te, știu câți oameni sunt aici, fii atent. Și asta e doar o mică parte din tot sanctuarul ăsta de aici, din Chengdu, care are cea mai mare populație de urși din lume. Și ziua 2 de test, după Marele Zid, astăzi am venit din nou la Chengdu, la sanctuarul de urși panda. Ăștia dorm 12 ore pe zi și mănâncă în tot restul timpului. Există și o vorbă despre ei, că urșii panda eat, shoot and live. Shoot adică bamboo, shoot, dar they also adică asta fac toată ziua. Așa că este locul potrivit unde să testăm această cameră, pentru care am aici câteva specificații tehnice. Nu este încă lansată la momentul la care eu o am în test și asta mă bucură foarte tare, pentru că am putut să o testez în condiții de lumină mizerabilă, aglomerație foarte mare și sunet foarte prost. Și hai să vedem ce poate în minutele care urmează. Cred că ăsta este cel mai tare birou de unde puteam să fac review-ul ăsta, cu un telefon într-o mână și cu camera asta în mâna cealaltă. Și hai să vă zic așa ce am aflat. Avem 2 senzori pe camera asta de 1,1 inch. Unul pe față, unul pe spate. De fapt, nici măcar nu contează care-i fața și care-i spatele dintre astea două. Important este că vei obține un efect, din câte am înțeles eu, de 1 inch real de fiecare atunci când filmezi. Practic asta o să îmbunătățească radical calitatea filmărilor. Să trage în 8K 30 și
De ce o las în 8K 30? Pentru că până la 8K 30 intră automat într-un mod pure video în care va folosi 10 stopuri de lumină. Hai totuși să vă mai zic câteva specificații, că mi le-am notat aici. Practic, pixelii sunt de 2 ori mai mari decât la X5. O altă cameră pe care am mai testat-o aici. Și asta se întâmplă inclusiv când filmezi în 8K. 8K adică 4 plus 4K, nu este un 8K pe un singur senzor. Vă ziceam de stopurile alea de Dynamic Range, sunt 13 și zic ei de 3 ori mai multă lumină intră pe fiecare pixel. Plus 3 procesoare care se ocupă doar de imagine și un chip de la Qualcomm care face tot restul. Adevărul este că atunci când folosești camera asta, ai această percepție că nu este lentă. Adică se mișcă și pe durata testului meu a primit și vreo 2 update-uri de firmware care au făcut-o și mai rapidă. Cred că în sfârșit softul de pe toate camerele astea se maturizează astfel încât să meargă cu orice fel de device. Premiera industriei pe această Insta360 X6 ar trebui să fie acest Dolby Vision nativ. Acum, dacă nu ești profi, s-ar putea să nu te intereseze prea mult chestia asta, tot auzi de Dolby, toată lumea folosește. E bine, asta este prima cameră 360 care poate să facă, spune chestia asta și încă nu am găsit pe altcineva cu astfel de ambiții, cel puțin până la momentul review-ului meu. Poți filma în 10-bit pe toate modurile. Pentru toți cei care fac fotografie sau video, 10-bit este enorm, este mult mai multă informație decât încăpea în 8-bit. Practic o să ai imagini de calitate foarte bună, inclusiv la apus, nu o să mai bending în culori, coloristul tău sau pur și simplu un soft automat de gradare o să aibă de unde să scoată informație din camera asta. Numai că, încă o dată, e o limită pe care trebuie să o știi și mi-am notat, Dolby Vision și iLog merg doar, încă o dată, până la 8K la 30 de cadre. Dacă vrei 8K la 50, pentru un pic mai multă mișcare, pentru filmări rapide, filmezi în culoare standard, dar chiar și ea este bună. Însă, dar dacă dai banii ăștia, meriți să afli de la mine, nu dintr-un asterisc de acolo din subsolul site-ului când o să dai banii pe camera asta, pentru că nu o să fie ieftină. Și hai să vorbim foarte repede despre hardware-ul de pe camera asta, pe repede înainte. Avem acest ecran foarte tare, OLED de 2,32 inch, always on, vizibil chiar și în soarele ăsta de aici, și care este haptic. Practic am apăsat un pic mai devreme pe el și am dat drumul la rec. Camera are și stocare internă, într-o perioadă în care ne înfuriem cu toții pe prețurile la memorie, au reușit să pună 47 de giga de memorie internă, deci filmezi și dacă ți-ai uitat cardul. Eu mi-am luat carduri la mine și trebuie să ții carduri de viteză. Nu te poți mulțumi cu carduri lente, tocmai de aceea te încurajez, știu că sunt scumpe, dar sunt bune cardurile de la Lexar, pe care le vindem și noi pe gb.ro. Lentilele astea pe care le vezi sunt interschimbabile. Se numesc 2.0 de acum, se prind acum cu niște clipsuri. Sincer, mi-e frică să umblu la ele, dar ei zic așa că sunt mai rezistente și mai ieftini de înlocuit decât generațiile anterioare. Mare atenție însă că am găsit în meniu o funcție de recalibrare a lentilelor după ce le schimbi. Asta e pentru cei care fac mai degrabă sporturi extreme. Eu nu am reușit încă să zgârii nici măcar generația anterioară, nici X5, nici X4. Poate sunt eu un pic mai grijuliu cu camerele astea, dar cred că nu e chiar așa de greu să ai grijă de ele, însă trebuie să știi că este o opțiune și este mai mult decât binevenită. Și trebuie să vorbim despre baterie. Bateria are 2600 de mAh și recomandarea mea este să o iei cu încă o baterie suplimentară. Vestea proastă este că bateria de la interior, hai să dai o stop să ți-o și arăt, este de acum, încă o dată, din nou, diferită. Și chestia asta poate fi un pic frustrantă. Hai să-ți arăt. Asta este noua baterie de la Insta360 X6 și aici, în interior, este slotul de card. Deci, nu te baza doar pe stocarea internă, nu te baza doar pe o singură baterie. Recomandarea mea e cu 2 baterii, cu toate astea, datorită noilor procesoare, camerele acestea o să țină mai mult ca niciodată. Cam cât de mult? Hai să vedem. Pe durata testului meu, eu nu am reușit să descarc într-o zi normală de filmare complet bateria. Practic, pentru o filmare obișnuită, jumătate din baterie este de ajuns, nu ca altă dată când rămâneam tot timpul în pană. Ei zic așa că poți să filmezi 140 de minute de 8K continuu, practic cu 51% mai mult decât la X5, plus încărcare de la 0 la 80% în 24 de minute. Pentru chestia asta însă vei avea nevoie de un încărcător rapid. Da, camerele acestea mai nou se încarcă pe protocoale de încărcare rapidă, cum fac și telefoanele. Și da, shameless plug, încărcătoare rapide pentru camerele astea, unde crezi? Pe gb.ro, evident, cablurile noastre
retractabile de pe încărcătoarele de pe 70 și de 100 o să-ți rezolve problema 2 în 1. Dar trebuie să mai adaugi încă niște bani dacă vrei încărcare rapidă. Însă, le poți încărca cu orice încărcător care suportă USB-C, iar pentru a le încărca, cauți chestia asta de pe lateral de aici și ușița asta poate fi desfăcută dacă vrei să menții alimentată camera în timpul utilizării. Asta este o chestie utilă, nu este nouă, dar ți se pare, nu, că e mai compactă? Sunt foarte multe chestii diferite de la o generație la alta. M-aș fi bucurat să putem păstra accesorii de la o generație la alta. Vestea bună este că, din experiența mea, prinderile astea de aici sunt identice cu generația anterioară și cam asta este singura chestie care se repetă. Pe lângă partea de lavaliere. Hai să vorbim un pic și despre sunet. În realitate, niciodată nu am avut încredere totală în microfoanele de pe aceste camere. Tocmai de aceea, pe durata testului meu, ce-mi place chestia asta, apropo, poți să setezi ecranul să ia rec apăsând oriunde pe ecran? Foarte tare chestia asta. Ei zic așa că au filtrare de vânt și în premieră un microfon ascuns în corp gândit pentru motocicliști. Deci, practic, folosesc microfoanele pentru a face diferența între zgomot și zgomotul de care ai nevoie. Ei zic așa că pot să lase motorul să se audă. Foarte mulți motocicliști folosesc camerele astea prinse cu tot felul de prăjini din alea pentru a avea acel POV foarte interesant care arată cumva ca în GTA. Însă, în realitate, pentru ăștia ca mine care vrem cea mai bună calitate a sunetului, pentru voi cei care vreți să ascultați și să nu auziți prea multe zgomote în jurul nostru, o să ai nevoie de un mic Pro de la Insta360 care se conectează direct prin Bluetooth la 48 de kHz fără receiver. Alternativa este că, din ce am testat eu, poți să folosești și alte lavaliere third party, dar exact ca la una Ultra, mă frustrează faptul că acele third party-uri arată cam așa. Adică trebuie să le legi pe USB-C aici în spate și apoi să spui lavaliera aici. Aștept să văd cum se mișcă lavaliera de la Insta360 și văd dacă intru în ecosistem și cu lavaliera, dar am deja lavaliere bune pe care le muncesc de luni de zile, un an de zile. Nu simt nevoia să mai fac încă o investiție suplimentară. Acel mic Pro ar putea să mă convingă doar pentru că are ecranul acela cu ink, pe lângă calitate, pe lângă 48 de kHz, pe lângă toate chestiile astea și partea de ecosistem. Să mă grăbesc totuși pentru că au început să curgă apele pe mine. Sunt 36 de grade și aici, nu doar în România. Acum, foarte repede, partea care este cu adevărat nouă. În momentul în care pui camera asta la încărcat, o să observi că se întâmplă niște chestii. În primul rând, știu că sunt încă niște bani în plus, nu-mi plac abonamentele, dar am ajuns să dau banii pe funcția asta Insta360 Plus. Funcția asta, spre exemplu, de cloud, care îți permite să-ți sincronizezi toate fișierele la ei. Plătesc un abonament lunar care îmi permite să am 1 tera de stocare. Și de ce fac chestia asta? Din două motive. Nu pentru că n-aș avea cloud sau soluții de transfer, ci pentru că pot să fac și export în cloud-ul ăla al lor. Insta360 cloud-ul lor merge repede și când bag camera la încărcat, o leg la Wi-Fi prin aplicație și își face sincronizarea în timp ce se și încarcă. Și asta este o chestie foarte mișto. Ce am observat este că are inclusiv un mic web server, procesorul la nou de la Qualcomm îi permite camerei să deschidă pagina de login de la hotel ca să pot să bag numărul camerei și numele și după aceea știe să intre pe internet. Pentru că până acum nu reușeam să leg astfel de camere decât printr-un Wi-Fi cu sau fără parolă. Acum pot să mă leg și la un hotspot pe astfel de cameră pentru a face sync. De aici, de unde transmit eu din China, am reușit să transmit cu 4 MB pe secundă, ceea ce este lux, credeți-mă, pentru noi cei care facem video. Însă mai există o chestie care se numește Auto Edit 2.0. Dacă nu ești bun la edit, nu sunt, și trebuie să apelezi constant la un editor, dar omul ăla e ocupat sau nu ai acces la el sau nu vrei să dai banii, există niște metode prin care poți obții niște edituri locale, pe cameră și în aplicație împreună. Chestia asta o să-ți dea niște filmulețe, o să încerc să-ți mai arăt pe social media niște mici exemple, sunt nice to have, sunt drăguțe, încă nu mi se pare că sunt complet mature. Cu toate astea, trebuie să-ți mai spun o chestie. Dacă ai deja Insta360 X5, o să-ți vină update-urile astea și pe camera ta, pentru că cred că rulează mai mult pe aplicația din telefon decât pe cameră, ceea ce este ok. Pentru cei care trăiesc însă din asta, trebuie să știi așa, niște cifre pe scurt. Ai iLog pe 10 bits și suport ACES, deci gradezi ca la film. E prima cameră 360 cu workflow nativ în DaVinci Resolve, de la stitching la export, fără softuri intermediare și pe USB 3 poți să transporti 450 de mega pe secundă din storage-ul intern. Depinde de cât de rapid este cardul, că vorbeam puțin mai devreme. Wi-Fi 6 duce teoretic până la 100 de megabytes pe secundă.
Sunt cifre de testat. Eu nu am avut acces la un Wi-Fi atât de rapid. Vii cu noi? Yes. Hello. Trebuie să plecăm. Yes, sir. Și acum o mică completare pentru partea de final. Trebuie să mă apropii de final cu filmarea mea. Datoria de la filmarea de la Marele Zid, da, au recunoscut-o până și astronauții chinezi. Nu se vede Marele Zid din satelit. Asta este unul dintre cele mai vechi mituri din geografie și așa ceva. Pur și simplu este ca o mică autostradă foarte subțire, așa cum nu se văd restul autostrăzilor, pentru că sunt prea subțiri, nu se vede nici Marele Zid din satelit. Dacă te-ai prins și dacă știai, bravo ție, like, share și subscribe. Verdictul. După câteva zile în care camera asta mi-a fost și dronă, și gimbal, și aparat foto, și cameră de vlogging, părerea mea, nu este un accesoriu ieftin. Și încă nu o văd 100% singura cameră, dar poate să fie. Îți mai trebuie încă o curbă de învățare. Încă trebuie să te mai adaptezi un pic la ea și la viitorul în care vom putea să folosim toate unghiurile de filmare. Cu inteligența artificială, chestiile astea o să ne facă viețile mult mai ușoare. Concluzia mea sinceră este că aceste camere 360 s-au maturizat enorm. Insta360 X6 este fără discuție cea mai bună cameră 360 pe care am folosit-o vreodată și una dintre cele mai bune camere pe care le-am folosit vreodată, punct. De ce? Pentru că face foarte multe chestii la un loc. Cu AI-ul, cred că asta o să facă toată munca asta de creativitate mult mai accesibilă pentru oameni mai puțin tehnici pe Premiere, pe DaVinci, pe toate softurile astea, așa cum sunt și eu. Nu mă pricep, nu-mi place, am oameni care fac asta pentru mine. Cred că o să scăpăm de oameni în niciun caz. Îmi place să lucrez cu editori umani care au creativitate și scot produse bune. Materialul pe care îl vezi a fost filmat cu un editor uman. Dar este mult mai mult content, se întâmplă mult mai multe lucruri în viața și în jurul meu care cred eu că merită povestite și cred că asistat de o cameră de felul ăsta și un soft bun o să pot să spun povești mai multe și mai interesante. Dacă scurtez timpul de la momentul filmării la publicare. Mi-a luat câteva zile să fac acest clip și da, a ieșit o variantă cât am putut noi de bună, înghețată în timp, înainte de ziua lansării. Pentru prețuri, te încurajez să cauți online, o să-ți las și un link în descriere, o să fie și un articol pe blog. Îți mulțumesc dacă m-ai urmărit, mă opresc aici, curg apele pe mine, dar a fost o mare bucurie să văd încă o dată Urși Panda și să testez în avantpremieră această cameră. Le mulțumesc celor de la Insta360 care mi-au trimis în teste această cameră X6. Nu mi-au spus ce să vă zic, nu m-au plătit să vă spun lucrurile astea, testez cu mare drag și dacă lansezi ceva, știi unde ne găsești. Cam atât pentru astăzi, like, share și subscribe și până data viitoare, să vă fie numai bine!